Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta. Rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Încă ne rugăm pentru frații noștri monahi, preoți, ierodiaconi, diaconi, monahi și monahii, și pentru toți cei întru Hristos, frați ai noștri. Încă ne rugăm pentru milă, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, închinători, ctitori și binefăcători ai acestui sfânt locaș. Plângere cu vărsare de lacrimi, jale și mâhnire adâncă ne-a cuprins pe noi, Doamne, din pricina suferințelor aduse de război semenilor noștri. Pentru aceea, către Tine, Dumnezeul nostru, cu inimă smerită strigăm: contenește ca un milostiv suferința aceasta, iar frica ce ne-a cuprins să ne fie spre pocăință, și de grab izbăvește pe toți de orice nedreptate, asuprire și prigoană, ca în pace să viețuim după voia Ta. Ne rugăm Ție, celui grabnic spre ajutor și tare în apărare, auzi-ne și ne miluiește. Caută din înălțimea Sfântului Tău locaș, Doamne, Dumnezeul nostru, și ca un bun și iubitor de oameni vezi primejdia morții care amenință pe poporul Tău, și vino de grab și scoate de toată asuprirea și umilirea. Oprește războiul nimicitor de vieți și de case, dăruiește pocăința asupritorilor, mângâie pe cei cuprinși de durere, călăuzește pe cei pribegi și sădește pacea și binecuvântarea în inimile robilor Tăi. Ne rugăm Ție, ne miluiește. Kyrie eleison, Kyrie
Ia